Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Cum reușim să renunțăm la fumat în 15 minute? Reușim printr-o metodă foarte simplă, non-invazivă, fără contraindicații, fără reacții adverse. Se cheamă auriculoterapie și provine din acupunctură. Folosim aceiași centri nervoși și atunci secretăm o substanță și anume serotonină. Atâta timp cât avem un nivel al serotoninei ridicat, avem și dorința în care nu am mai fumat. Unul dintre cei care au apelat la auriculoterapie este George. Ai venit astăzi la cabine hotărât să renunți la fumat. Da, vreau să renunț la fumat. Copiii îmi spun tot timpul, tati, lasă-le, aruncă-le. Chiar mi-au făcut farsă și mi-au luat țigările, mi le-au aruncat la container și vreau să le fac o surpriză. Crezi că această terapie te va ajuta să scapi de acest viciu? La câte am citit și m-am informat, sunt aproape sigur că voi scăpa de acest viciu. Vom intra pe punctul central, punctul Shenmen. Pacientul în momentul de față simte o mică amețeală și un flash în colțul ochiului drept. Considerăm că după 21 de zile pacientul este nefumător în totalitate. După 21 de zile creierul nu mai percepe ca pe o adicție, însă rămâne ca informație, de aceea se spune fumatul este ca mersul pe bicicletă, să spunem, da? Nu-l uităm niciodată. Și regizorul Iura Luncașu a reușit să renunțe la acest viciu cu ajutorul auriculoterapiei. Să fac 4 luni de când nu mai fumez deloc. Nici măcar nu mă mai gândesc la țigară, dacă e să mai... Ți-a fost greu la început? A durat vreo 15 zile, nu e greu, nu. Asta e foarte frumos că primul lucru când am plecat de la George, mă să beau o cafea. Zic, hai să văd ce mi se întâmplă la cafea. Și mă să am băut cafea, după care m-am dus într-un mediu de fumători și n-am avut absolut nimic. Ai spus stop. Gata. Da, și am zis stop, eu de mult vreau să pun stop, dar ți-am fără ajutor n-aș fi putut niciodată. Care sunt avantajele acestei terapii? Avantajele se văd încă de la primele 72 de ore. Organismul nostru este atât de bine construit, întrucât, dacă nu mai dăm această concentrație de nicotină, gudron și multe alte substanțe, intră într-o reorganizare. În toată această perioadă este foarte important să ne hidratăm. Hidratarea între 2 litri jumătate și 3 litri de apă pe zi. Tonusul se schimbă, de ce? Pentru că fluidizarea sanguină crește cu 20%. Asta unul la mână, deja avem o energie fantastică, nu știm de unde vine. Ce să vă spun, căile respiratorii, deja tragem atât oxigen în plămâni de nu ne dăm seama de unde intră. Da? Odihna este fantastică, sfărăitul și sunt numai avantaje, n-am să spun. Dispare sfărăitul. Absolut. Există și anumite riscuri dacă recurgem la această terapie? Nu există riscuri, este o procedură, repet, non-invazivă și nu are contraindicații. Vorbește lumea la cafea, se aude tare.